Dăm pe sus, rândul cele înalte, toate stelele să salte, salți cerul și pământ, laudită cuvântul, îndușire sus mărire, pentru omul învoire, pe toți oamenii să fie, și de acum până în vecie, vrea Domnului să fie. Mărire pentru cele înalte, toate stelele să salte, saltă cerul și pământul să laude tot cuvântul. Luați păstori și adormiți și graba să porniți, și orașul și dovește, Efraimul numesc, că acolo s-a născut și așteai de mult. Semnul meu acesta este, aflăză în brocânesle, iată s-a născut Mesia, prepusune prorocia, și la ce pe cunoscat, născut ce înfășurat. O, nu știu ce poate să fie, un glas necunoscut mie, asta-mi cumpris om, zău pare nu-i de om, mai pun o țări să dor. Luați păstori și adormiți și graba să porniți, spre orașul ce dovește, Efraimul numesc, că acolo s-a născut și așteai de mult. Dacă nu mă crezi pe mine, iată steaua care vine. Păi somnorosule Santion, ia trezește-te din somn, sau versuri minunate, să-ți flăcări luminate. Iată-mi tu mie bună pace, ca să dorm cum mie îmi place, că și tu dormai cu tihneală, că eram cu el neporneală. Scoală că nu e vreme de dormit, că e vreme de călătorit. Te uită spre răsăriș, veșerul flăcărit. Ia nu mai face atâta spaimă, să nu te lovesc cu o palmă, că-ți umblă gura fără de treabă, ca clonțul pupezei vara prin iarbă. Păi de-ai fi mai cuvioș și ne-ai fi așa somnoros. Ia te uită și mă crede, că cerul deschis se vede. Îngerii din cer coboară, spre un staur în jos zboară. Acum văd cu adevărat că s-a născut un tânăr împărat. Auzitam de la un proroc bătrân că se va naște Mesia, trezle cu fân. Hai să lăsăm mâinile cu Dumnezeu, să mergem să ne închinăm Fiului Său. Se duce în tar lui un caș, doi meluși și un berbecaș. Dar oile în pustietate, că nu le lăsăm așa singure și îndepărtate. Avea tu grijă de oite, scoală și hai cu noi, că Dumnezeu s-a milostivit, urma noastră ne-a păzit. Eu am 20 de oi, Eu am 20 de oi, oi duce și lui mei doi, oi duce și lui mei doi. Iată și eu am oi 10, iată și eu am oi 10, oi duce și un berbece, oi duce și un berbece. Eu sunt păstor la oraș, Eu sunt păstor la oraș, oi duce și eu un caș, oi duce și eu un caș. O, Doamne împărat, e sfinte, primește și-a noastră cinste, primește-o de la noi, că suntem păstori de oi, că așa ne rânduiala să ne plătim zăciuiala, că așa ne scrie lege ca să-i dăm una din 10 cum să salte cu glas de cântări înalte, să se audă cu tărie glas mare de bucurie. Ce ne face grea prea înalte, că nu știm în care parte, că în oraș dacă am ajuns, steaua noastră s-a ascuns și urmărea pe Hristos spre Ierusalim în jos. O frate, nu te întrista, că iar se va arăta și așa de nu va fi, al minterea ne vom gândi. Vom întreba de năros al împăratului Rod. O frate, rău gândești, ca pe el să-l ispitești, ori tu nu știi că el vrea rău acelui Dumnezeu. Ce cuvinte tu îmi spui, ce vorbește aceea noi? Zău, frate, nu mă crezi, hai cu mine și hai să vezi. Mergem noi de-o fi acasă, că de el nimic nu-mi pasă. Dacă să mergem să intrăm pe Irod să-l întrebăm. Dar tu intră înainte și întreabă de un alt părinte, unde în acest oraș a aflat Iisus Lăcaș? Al minterea mă gândesc, mai bine să nimeresc. Nu te tot gândi așa, vino numai și-o intra. La puterice părate, s-a lăsat faima cetate, că pe aici să fi venit, trec de la răsărit. Ce întreabă spirit ceresc, ori pe cine întâlnesc. La această întrebare, nimeni nu este în stare să dea răspuns, să dea explicare. Cel ce o cer. Mergi de caută și cheamă, să vină aici să dea seamă. Cine sunt, de unde sunt, ce caută și spre cine pentru a-și lua voie de la mine. Cailor răsărite, vă zic vrea zărit, vă rog să luați puțin osteneală, până la împăratul Irod, unde s-a strâns mai mult noroc pentru voastră sămuteală. Împărate prea înalte, vin la tale palate și la ta împărăție pentru o mare bucurie. Dar ce bucurie tu așa mare desfaci la mine întrebare? Ia spune mai după oaltă, n-aștepta vorbă rugată. Azi noapte un vis minunat, pe noi ne-a încredințat, căci un fiu din cer dorit, aici s-a sălăjuit. Ce vorbești, dar tu ești beat, ce domn ca un împărat? Ce față dumnezească poate aici să se nască? Te rog să ai puțin har, că te mâni în zadar, că aici în acest ținut domn ceresc s-a născut. Care fără de minte, pleacă acum dinainte, că de-au sabia mână zău pe loc te bat țărână. Vezi, omule, nu ți-am spus ce aveam pentru Iisus, că acest împăcat viclean în Hristos mare dușman. Ce doar tu te amăgești, de așa prostește vorbești, ori tu de el te temi, om slab și mișel. Lasă-mi el să vorbesc, eu să-ți spun să-i povestesc, că tu ai inimă slabă și-și fricos ca o babă. Căci eu pentru creaceresc chiar și viața mea jertfesc. O era de luminată, cinstesc ca până împărat, dar și mie tu să-mi dai, cinste ca și unui crai.
Și ce ceră de la tine tu să spui aplic și bine. Tu cu acest cuvânt greit, chiar pe mine m-ai rănit. Spune tu ce vrei să ceri și dinaintea mea piei. Spune tu ce vrei mai iute și dinaintea mea du-te. Pentru Iisus cel mare, îți fac ție întrebare, ca să ne faci cunoscut. Unde Iisus a născut? Ce tot de Iisus vorbești și mie mi te lingușești? Ce de o mare a îndrăznit pe la mine a venit să spună că s-a născut Iisus în acest ținut? Nu știu, nu am auzit, nu știu, nu s-a pomenit. Să se nască un crai de viță cerească. Din a fost acum este, noi vestim această veste. Ozie, Spune, păcătosule. nu știi tu pe undeva să scrie despre această prorocie? În ce parte împărătească poate Iisus să se nască? Ba da, îmi pare și mi-aduc aminte de niște prorocești cuvinte, că eu știu foaia și locul, cum zicea Avram prorocul, că o stea așa vestită și de ele prorocită. Prorocul Mihail încă zice, prin cuvinte de ferice, că din mine de iudei se va naște om de căpetenie, centru în Israel să fie. O, atât mă lecăjiți, pe la mine veți veni, veți afla pe undeva de Iisus Sfinția sa, ca în fața lui să vin și lui să mă închin. Eu sunt îngerul lui Dumnezeu, ascultați și vă spun eu, ca să nu dați în cetate, ca să dați în altă parte, că eu nimic să știe de dulcele nostru Mesie, căci el ce-a pus gândul rău să-l omoare pe Fiul lui Dumnezeu. O erau de viclan mare, zici că vedea închinare. Iar dacă așa vorbești, de ce te răscocărăști? De ce te-ai răstămânios când vorbim noi de Hristos? Arăt, că așa se cuvine, cere ce armata o ține, o ține și o cârmăiește, asprul lumii vorbește, ca să știe oricine când scrai cu împărăție. Ia-uzi numai cum vorbește, acum ne ocărăște. Mergi vorbește cu asprime, vitejește cu iuțime. Dar el de ce îndrăznește, ni se fățărnicește? O, era de ce gândești de cele dumnezeiești? Că te știu destul de bine că tu ești la masă, câine. Voi stele, lună și soare, fiții mei ajutoare, te uită soare și vezi până capul iretezi. Te rog să beoară leacă, ca să ieși puțin din teacă, ca grumazul cum să-i tai la tiranul acest de crai. Felul acesta ascuțit îți va da ție sfârșit, cu vorba ta blestemată, urât mi-aruncată. Hai țări mai lângă mine, că-ți arăt eu cine e câine. Eu zis, bă, dacă ai spus lui Irod despre Iisus. O, frate, am încremenit, ca tiran el mi-a grăit. Era gata să mă taie și pe aici capul să-mi saie. Dacă să mergem la cea afară cu mai mare îndrăzneală. Ce ți ție împărate, tu te lauzi că ni bate? Să te verească Dumnezeu, să nu scoți abia eu. Când dată sângele-ți vărs, de ce tu cu cei doi n-ai mers? De ce nu te-ai dus în lume, să nu-ți mai aude nume? Atâta tu să fii pe pământ să te mai ții, atâta tu să trăiești, erau de viclean ce ești, că nici mie nu mi-e frică, că și eu am o armă mică, că eu și cu ăștia doi suntem gata de război. Numai ceva de ni face, din ce nouă nu ne place, că acum cu un cuvânt te-om șterge de pe pământ și locul sub tine va plânge, vom vedea cine va învinge. Ei, dar cine te sprijinești crai la mărucești? Că s-abia din teacă îi scoate și pe loc ți-ai plătit toate. Ți-o ciuntai eu al tău graia, mărâtule de crai. Ei, că în mână mi-a venit, om juca cum n-ai gândit. Ce tot de Iisus vorbești și pe lui clevetești, că tu știi destul de bine că-i dom și peste tine. Dacă slugile mele nu vin să mă aline și am eu chip. Împărate preamăritor, mi așa mele cuvinte. Cum aceștia nu au frică, nu pot isprăvi nimică. Nu se tem de chip de moarte, mai bine cu altă soartă, mai bine cu lingușire. Să încerce a scoate din fire, să ne dea lor slujire, despre astelor ivire. Noi astfel le vom afla, capul lor le vom tăia, ardând că nu le vom teme, de neamurile răsăritene. Pe mine mai ia cu minunea, că umblă cu șelăciunea. Și nu se vor întoarce. Spune, Doamne, ce vom face? Ei, că știu eu bine ce voi lucrade și norii vor lăcrima. Porunci-vă la ostași, prin moarte să facă pași. Vino alte tare, să dau o părucă mare. Deodată o mare grămadă, de săbii la mine mi-adă. Ca să fac o viteje să dau prunci peste 1000. Dar și tu să se taie în această grea bătaie. Sfatul meu acesta este, să te lași de acea poveste. Nu mă las. O, că nu merge așa după socoteala ta. Ce vrei tu, tiran de câine, calicule, vai de tine? Pe Iisus vrei să-l omori, mai bine tu acum să mor. Mai mie ce mai grăit, erau de tiran cumplit, că tu câine și om rău, dușmanul lui Dumnezeu. Din cer cu piatră pucioasă, cu foc peste tale oase, vânturile să te apuce, prin văzut să te arunce, ca tu îndată să plesnești, altul să nu te mai pomenești, că tu câine și om rău vrei să mor pe Dumnezeu. Pe aceștia 3 luați, lanțurile băgați, îi scoateți din țara afară și bateți cu mare o cară. Veniți frate să căutăm, prin cetate să umblăm, ca nu zadar să fie a noastră călătorie. Că eu ceva am auzit când de acasă am pornit, că într-o peșteră în jos a născut Iisus Hristos. Iată cum am aflat pe cel de mult căutat. Eu Melchior mă numesc, Eu Melchior mă numesc, cu aur îi dăruiesc, cu aur îi dăruiesc. Eu mă numesc Valtezar, Eu mă numesc Valtezar, smirnă-i adului dar, smirnă-i adului dar. Numele meu e Gașpar, Numele meu e Gașpar, tămâie adului dar, tămâie adului dar. Și-o, Doamne împărate sfinte, primește și-a noastră cinste. Te rugăm ca s-o primești, de la noi darul lumești. Nouă aceste că ne scrie nouă prin astronomie, ca ție să ne închinăm, frumoase darul să-ți dăm.
Bună ziua de Crăciun! Ei, mari băieți și cu valoare, parcă sunt niște arme goale. Irod mare, împărat, fetele din groș v-au țepat. El în stat s-o așeza, fetele l-au abandonat. El de mișto ce-o fă în armată, o plecat. La bistrică s-o detașat. Avem un pop în sat, uitați-vă în el, are o față de drogat. De când ciobi în crâșmă, el o modificat, cu fata lui Ceferistu, acolo s-a mutat. Bagă la aparate de gândești că e mașină, frate. Avem aici un soldătel, e un pic mai negroteu, seamănă cu mâțul meu. A bine, eu cum vă spui, avem aici în trupă un copil, zis copilul lui... Alariton. Alariton. Că are o ureche muzicală, te gândești că e tertulia nouă. El de școală s-a lăsat. Săracul. Pă pune mă, așa am auzit. Cu frații s-o, în cont s-o băgat. Și pe copilul lui japonezul l-a luat. Eu, de voi m-am săturat. La porumbul bătrân, eu am plecat. La părintile Docuța, mari pop și de valoare, aftani o pus în picioare. Vinere! Dar nu tu la dat-o bani. Că la vine a când bani tu ai adunat, eu pe spate te-am îngresat. Zice tine nu mi-e rușine, cât-i costenarul la mine. Patron de meserie, bagă la beta în mâine. Ce serviți?